Hello și bine v-am regăsit! Astăzi mi-a plăcea să vorbesc despre preferatele mele din ultima perioadă de timp. Și ultima perioadă de timp însemnând, cred că vreun an de zile sau chiar mai bine de un an de zile. În cazul meu, sunt multe categorii aici pe care le-am fizic, dar de asemenea voi vorbi și despre produse de curățenie preferate. Am unul singur, probabil un film și, nu știu, poate o voce, nu neapărat persoana care cântă ca persoană, ci vocea persoanei respective, vreau să zic, cu vocea respectivă. Și cred că o să încep chiar cu partea asta de non-cosmetice, deoarece sper să termin mult mai repede cu ea. Iar vocea de care vă spuneam e vocea lui Taylor Swift. Da, știu, ca persoană nu sunt sigură dacă e ok sau nu e ok persoana respectivă. Cred că aici intervine, nu știu, judecata fiecărei persoane în parte, dar personal de la ea îmi place vocea ei. Și nici mai țin minte exact cum am descoperit-o. Cred că la lucru când se difuza la radio una dintre melodiile ei, pur și simplu am descoperit-o și mi-a plăcut și atât. Iar ca și film am Liga Dreptății în varianta lui Zack Snyder, nu alea de 2 ore, filmul ce alea mare de 4 ore care s-au lansat anul trecut. De ce mi se pare că adaugă anumite detalii în plus. Deci, cum zic, nu creează doar povestea din prezent, aduce și detaliile din spate, ca să zic așa, ce a fost cândva și influențează prezentul. Și nu în ultimul rând, îmi place că, deși se sfârșește într-o notă relativ mai pozitivă, adică eroii pozitiv înving, totuși nu lasă iluzia aia că, vai, Doamne, tot, acum că lupta s-a terminat, tot e roz, nu mai este rău, nu mai planează absolut nicio amenințare și așa mai departe. Cum e versiunea de 2 ore și ceva a filmului. Nu. Pur și simplu, da, a fost o victorie, dar nu a început războiul. Cam atâta. Iar, ca produse de curățenie am un singur produs, descoperit recent, culmea, e acesta Sano Forte Plus. E un produs care, în momentul în care îl pulverizez, iese pe orificiul ăsta murdar, ca și spumă. Și scoate murdăria aia dificilă de pe suprafețe. Nu sunt sigură că scoate chiar toate tipurile de murdărie posibile și imposibile de pe suprafețele din casă. Eu am încercat produsul ăsta pe partea de negrearea de pe fundul vaselor. Nu neapărat că e grăsimea asta, dar cel puțin oalele mele de la plita cu inducție, vreau să zic că la un moment dat se înnegrea fundul exterior al oalelor și asta, cum zic, o pulverizam, o lăsam să acționeze câteva minute bune, o oră, 2 pe noapte chiar și a doua zi sau mă rog, după, doar spăleam cu săpun de vaste oalea respectivă și a scos negrealea aia. În schimb, pe partea asta de grăsime foarte arsă și nu doar, nu știu, o chichiniață atâtica, ci multă, gen așa de groasă, are nevoie de foarte multe reaplicări ca să scoată arsura respectivă, dar totuși, cum zic, eu cel puțin văd situația ca și cum, nu știu, ăsta face ceva ce ar trebui să stau vreo 10-12 ore numai să frec și să frec și să frec, atât. Oalea respectivă să o curăț.
De asemenea, eu am mai folosit produsul ăsta pe partea interioară a geamului de la cuptor, l-a curățat și eu mai am un colț în baie care e foarte greu accesibil, unde s-a strâns foarte, foarte mult praf și nu doar praf, dar s-a întărit praful acolo și acest produs mi-a scos mizeria respectivă, deci e super, super. Și acum, să trecem la produsele cosmetice. Unele deja le-ați văzut și în episodul de Empties cu cosmetice. Cum am zis, sunt produse pe care preferate din ultimul an sau așa ceva. Deci nu vă mirați că de un an de zile ne-am terminat un gel de dus, să zic, sau așa ceva. Și în primul rând, acest gel de duș cu lemongrass de la Today. Îmi place faptul că e proaspăt. A fost numai bun pentru primăvară și pentru vară. Dar nu pot să zic neapărat că usucă prea tare pielea, nici nu o hidratează, nu știu ce, dar o curăță. Și asta e un lucru bun și produsele astea de la Today au fost relativ o mică revelație pentru mine, că eu n-am apucat să le încerc până acum. Și mai am gelul ăsta cu lavandă de la Today. Asta miroase mai un pic mai greu, ca să zic așa, floral, dar mai greu. E mirosul ăla de lavandă care nu e un miros floral ușor, ca să zic așa. Dar și acesta mi-a plăcut foarte mult. Știți că le-am avut pe fiecare dintre astea două în dublu exemplar la un moment dat. Le-am terminat pe prima tură și am recumpărat produsele. Și mai am o descoperire recentă, acest gel de duș cu unt de shea și vanilie de la Dove. Și acesta miroase mai greu, un picuț, e frumos. Și m-a surprins foarte mult că îmi place, pentru că de obicei eu nu prea las cu mirosul iasă mai grele, nu prea, dar văd că îmi simt și o preferință între timp. Spală bine, nu se deshidratează pielea, nu se nevoie de o cremă de corp sau ceva după el și chiar, cum zic, pare bine că am profitat de acea reducere de la Mega Image să-mi cumpăr niște geluri de duș de la Dove. Cam așa am avut de ales atunci. Deci, gen, nu știu, cred că sâmbătă am luat 3 geluri de duș și duminică am luat niște antiperspirante. Și am aceste două antiperspirante solide de la Lady Speed Stick. Și pe astea le luasem cu ceva reducere. Nu acesta. Acesta cu aloe vera, miroase relativ proaspăt. Nu știu, verde, cred, dar totuși nu e un parfum foarte pregnant. Și vreau să zic că pe mine la program de 8 ore mă ține acesta antiperspirant. Și pur și simplu chiar mă ține. Și îmi place foarte mult situația asta, că mă ține deoarece eu, fiind o persoană care se inspiră foarte mult, am nevoie de lucruri puternice să, nu neapărat să nu transpir, că până la urmă nu am de gând să mă chinui, să nu transpir de fel, da? Chiar nu am de gând să merg până acolo. Dar pentru că știu că e o luptă greu de câștigat, poate chiar imposibil de câștigat. Ce vreau eu de la viața mea e, cum să zic, și dacă transpir, ok, se întâmplă ghinion, dar să nu mă împut. Să nu mă împut în sens că nu mai poate să tot orașul Oradea că, cum să zic, li se face greață de puterea mea. Cam asta e
cum se spune, urmățel meu. Și mai am această variantă Fresh and Essence cu frezie. Cu frezie sălbatică. Acesta miroase un pic mai un pic de tot mai puternic. Și drept și miroase floral. La fel, mă ține foarte bine pe o tură de 8 ore de lucru. Chiar și pe timp de zi, când transpir ceva mai mult decât pe tură de noapte. Mai am aici un ulei de păr de lemn Sien. E uleiul de păr pe care îl folosesc și chiar mie îmi place chiar foarte mult și are numai 100 de mililitri. Deci, dar ține și ține și ține. Mine, nu mai știu cum le-am luat. Cred că în primăvară le-am luat și încă mai am cel puțin o treime din el. Sincer să fiu. Chiar jumate. Deci cam de aici în jos. Ce vreau eu să vă atenționez cu acest produs e faptul că deși e vegan, aveți grijă, e un ulei de păr. Nu abuzați de el. Pentru că, cum să zic, folosit cap, vă mai cumințește părul, îl mai moaie, îl mai catifelează. Ce mai face? Da, îl mai moaie în sensul și mai catifelează în sensul că nu mai e chiar câpiți de fân în cap. Numai nu folosiți foarte mult ulei din asta de prima aplicare. Ce fac eu, după ce mă speli pe cap, la vechea mea lungime de păr, aplicam cam 2 pompițe de produs, chiar după ce mi se usca părul, și de la spălat și ulterior, la 1-2 zile, dacă îmi simțeam ea părul că devine iară căpiță de fân, mai aplicam o pompiță de ulei, dar, cum să zic, ulterior, că ieri m-am tuns, cred că ați văzut pe Facebook și pe Instagram, 2 pompițe de produs la noua lungime de păr, e cam mult. Așa că am așa la limite de între păr normal și păr slimos. Și de-aia trebuie să mă readaptez la noua lungime de păr. Îmi pare rău dacă mi-am tăiat părul, nu. Îmi pare rău că mi-am tăiat un pic mai mult. Atâta. Dar judecată viitoare. Mai am aici o cremă de mâini, Huega, e tot din Lidl. Deci, să vedeți și voi, e din Lidl. Are 250 de ml și stă, când am luat eu ultima oară, cam 6 lei și ceva spre 7 lei. Are nucă de cocos și, cum să zic, chiar mi-a ajutat mâinile. Vreau să zic că crema de mâini. Momentan mai am o cremă de corp și un de corp, plus ceva rămășițe în altă cremă și încerc să scot cât mai multe utilizări din produsele respective înainte să cumpăr altceva, pentru că am cam abuzat de ideea cu multe produse cosmetice și nu este ok. Îmi pare rău că această cremă se găsește numai în aroma de cocos. Ar fi fost foarte frumos să o găsești în alte arome, dar ghinion. Se mai întâmplă. În alte produse terminate, de care mi-a plăcut foarte mult, e să pun asta așa, albastru. E spune Icy Mint, are mentă și chiar mi-a plăcut foarte mult. Nu avea un parfum puternic, dar era foarte răcoritor parfumul pe care le aveam și curăță bine pielea și spălăm de 2 sau de 3 ori, de fapt.
acest produs, așa că de ce nu? Le-aș mai recumpăra dacă le-aș mai găsi și nu aș avea, nu știu, gen un bit mai stoc de produse. Între timp de filmatul clipului de cumpărături și acest clip, care e filmat în data de 20 septembrie, s-a terminat și acest parfum de la Elizabeth Arden. E green tea, dar e varianta aia clasică, e chiar prima. Acest produs miroase foarte, foarte proaspăt. Foarte verde, ca să zic așa, dacă pot boteza. Ne simt ceva acrișor la el, dar predomină, cum zic, mirosul de verde în el, sincer să fiu. Nu a ținut la infinit pe mine. De multe ori e foarte greu găsesc un parfum care să țină la infinit pe mine. Dar chiar mi-a plăcut acest produs și nu, cum zic, nu spun că nu-l voi reachiziționa, doar că momentan am făcut un mic mare stoc de parfumuri și n-are rost să-mi recumpăr parfumos, mai ales că vine în timpul rece și am observat că în timpul mai rece prefer, cum zic, notele mai dulci, mai calde la parfum. Nu notele reci. Cred că acesta e penultimul sau ultimul parfum pe care le-am cumpărat. Dați că nu scapie ceva. E Essence de Agua Marina. Așa arată și ambalajul. Aici nu știu dacă e, cum zic, sunt numai stropi în relief sau e ceva scris în braille, dar bănuiesc că sunt mai strop, că par foarte dezorganizați. Și acest parfum se spune că ar fi o replică după Armani Acqua di Gioia. Mie îmi place foarte mult și culoarea de pe sticluță, nu zic nu, dar și mirosul parfumului. E tot așa, oarecum proaspăt, dar un picuț de tot spre zona aceea de dulce, aș spune eu. Avea și ceva care mi aduce cumva cu gândul spre mentă. Nu știu de ce, dar așa pe notă și o notă elegantă, ca să zic așa, iar pe lângă faptul că e verde. Și ultimul produs de aici este acest spray de corp. E, cum să zic, cei de la Avon scot mai multe produse cu același miros. Deci de la Persiv este și apă de toaletă, nu apă de toaletă, apă de parfum. E varianta aia mare, într-o sticluță foarte statement, după părerea mea, foarte ieșită din comun. Au și varianta aia de 10 ml, pe care probabil ați văzut-o de curând într-un clip de MTS din 2021, cred, sau din 2022, ceva de genul. Și bănuiesc că mai iau și ceva rolon cu același parfum și acest spray de corp. Acesta are un miros mai bogat, mai dulce, ușor mai greu, dar mi-mi place foarte mult și mi-aduce aminte și de una dintre bunicile mele, sincer să fiu.
n-aș putea să vă spun nu știu, o notă definitorie, doar că mie îmi place foarte, foarte mult mirosul acestei game și poate și faptul că e așa mai ușor mai indigo parfum, mai albastru, mai nu știu dacă se poate observa. Și acestea au fost preferatele mele din ultima vreme. Sper să ne reauzim curând.